Dragilor, ăsta este viitorul nostru, orașul de 15 minute în care nu vei avea voie să treci dintr-o parte în alta decât dacă ai un anumit document și nu vei mai trece dintr-o parte în alta dacă nu ai pașaportul COVID. Deci ceea ce se pregătește, s-a pregătit și se lucrează intens la povestea asta pentru Europa, deja este implementată în China, plus credit score-ul social. Acolo e nenorocire, dacă ai chestiuni, nu te mai lasă să cumperi benzină, nu te mai lasă să faci cumpărături, nu te mai lasă să faci nimic dacă ai creditul social foarte jos. Asta urmează să se întâmple și la noi. Noi încă nu vrem să conștientizăm faptul că ni se pregătesc lucrurile astea, noi încă tratăm cu foarte multă ușurință povestea asta, dar se lucrează intens ca populația Europei să intre în acest regim al orașului de 15 minute și al pașaportului COVID, pentru că știm prea bine, deja semnalele că va începe a doua pandemie sunt cât se poate de vizibile. Chiar aveam un prieten, un tip care mi-a spus că deja au început să se facă stocuri pe la ISU, au început să se facă stocuri de anumite chestiuni. Deci lucrurile încep să se miște în această direcție a pandemiei, partea a doua. Și noi tot nu vrem să înțelegem că nimeni din clasa politică nu lucrează pentru noi, ci împotriva noastră, pentru că, de ce nu, banii sunt mult mai importanți decât viața noastră. Ținem aproape.